În această zi senină și plăcută de iunie, la proprietara cafenelei Rusalka, Alea, situată pe malul lacului orașului, s-au adunat multe treburi importante încă de dimineață. A fost nevoită să vină mai devreme, deoarece livrarea băuturilor era incertă, dar, din fericire, în depozit mai erau câteva rafturi cu sticle. Asta a fost bine, pentru că mai era o problemă destul de neplăcută de rezolvat. Cu un sentiment de ușurare, Alea s-a uitat la ceas. Trebuie să mă grăbesc, altfel voi întârziat la tribunal. Era deja 12, după cum se știe. La tribunal o aștepta o problemă cu adevărat neplăcută. Astăzi urma să se ia o decizie cu privire la împărțirea bunurilor între ea și fostul ei soț, Artur. Ieri, el a sunat-o să o avertizeze să nu întârzie. Ședința începea la 12. Intrând în clădirea tribunalului, Alea a văzut pe peretele din fața sălii, unde urma să aibă loc audierea, listele cu cazurile discutate și, cu groază, a citit numele ei și al soțului, observând că ședința era deja în desfășurare, începuse cu o oră în urmă. În interior, totul s-a făcut rece. Cum a fost posibil? Artur a sunat ieri și a avertizat-o să nu întârzie până la 12. Dar aici era scris un alt timp. Oare el a făcut asta intenționat? Gânduri neplăcute o bântuiau pe Alea, poate că pregătește din nou ceva neplăcut. Când Alea a deschis ușa cu grijă și a intrat în sală, toți s-au întors involuntar și au început să șușotească. Noua iubită a lui Artur era o femeie frivolă, Ninele. Nu s-a sfiit să observe. Iată, a apărut, nu s-a făcut de rușine, ar fi venit și seara. Judecătorul, Victor Nicolaevici Skorobogatov, a privit la ea cu nedumerire. Începând audierea, nu putea înțelege de ce cealaltă parte a cererii nu era prezentă. Era un caz serios, în joc erau mulți bani. Unora le-ar aduce pierderi, altora profit. Totuși, la momentul sosirii Alăci, pe baza documentelor prezentate de avocatul lui Artur, el formulase deja practic decizia instanței, conform căreia jumătate din cafenea urma să fie dată reclamantului, fostului soț. Avocatul lui Artur era foarte vocal, discursul său fiind emoționant. Onorată instanță, pe baza documentelor și chitanțelor prezentate de clientul meu, care confirmă că toată reconstrucția cafenelei a fost realizată pe cheltuiala lui, consider că este absolut corect ca el să poată revendica jumătate din local sau o compensație. Alea a rămas fără cuvinte de atâta minciună și a protestat cu voce tare. Dar ce minciuni spuneți? Da, într-adevăr, au fost adăugate noi spații de lucru la cafenea, trotuarul a fost pavate cu plăci de granit, au fost instalate felinare forjate pe comandă de-a lungul aleii. Dar toate acestea au fost realizate exclusiv din banii mei. Aici au fost folosite nu doar profiturile cafenelei, ci și contribuțiile tatălui meu, care mi-au fost lăsate moștenire. Judecătorul a lovit cu ciocanul, cerând liniște și ordine, și a spus într-un ton nemulțumit să ocupe locul ei și să aștepte să-și exprime punctul de vedere. Înțelegând cu groază că acum va fi anunțată o decizie complet inadecvată pentru ea, a așteptat pierdută, fără să știe ce altceva să mai spună în apărarea ei. Când a venit rândul ei să vorbească, avocatul viclean a sărit imediat să contest fiecare replică a ei, agățându-se de niște chitanțe false și gesticulând. Alea s-a simțit copăleșită, gândurile erau confuze. Nu a reușit să convingă instanța de dreptatea ei. Femeia s-a întristat, înțelegând că va pierde cazul. Și ce va urma? Sfârșitul tuturor? Deodată, în sală s-a ridicat de pe scaun soacra ei, Antonina Ivanovna, și, apropiindu-se de masa judecătorului, i-a înmânat în tăcere o notă. Uimit, Victor Nicolaevici a citit cu atenție textul, a ridicat privirea și a privit-o intens pe soacră, iar după câteva minute a anunțat. Ședința instanței, în legătură cu circumstanțele recent descoperite în cazul discutat, se amână pentru 2 săptămâni. Toți din sală au început să murmure agitați, iar Artur s-a schimbat la față. Ninele a fost și mai supărată. A încercat chiar să contest judecătorul. Dar Artur a oprit-o, șuierând. Taci, altfel pentru lipsă de respect față de instanță te pot scoate din sală. Ar fi o rușine. Alea a respirat ușurată. A încercat să-i mulțumească soacrei, dar aceasta nici măcar nu s-a uitat la nora ei și a ieșit din sala de judecată. Ce înseamnă toate acestea? Se întreba Alea în prima clipă. Văzând-o pe Antonina Ivanovna ridicându-se de pe scaun, s-a gândit cu tristețe. Iată, acum și soacra se va alătura acuzațiilor. Și apoi a venit această întorsătură. Avea motive mai mult decât întemeiate pentru astfel de gânduri. Acum era proprietara cafenelei, deși era mică, dar populară printre localnici. Aproape de centru, unde se putea petrece timpul minunat, sărbătorind un eveniment fericit, stând la o masă pe terasa deschisă și admirând râul care curgea liniștit.
Ce ar putea fi mai bine? Și mâncarea era delicioasă, iar prețurile erau accesibile pentru orice buzunar. Cu toate acestea, a intrat în afacere deja căsătorită cu Artur, după moartea tragică a părinților. A fost un adevărat șoc pentru o absolventă a facultății de economie, care abia învăța elementele de bază ale profesiei la una dintre întreprinderile orașului. Îngrijorările au fost atât de intense încât au dus la pierderea sarcinii, iar verdictul medicilor nu a adus nicio bucurie. Nu vei mai avea copii, draga mea, i-au spus ei, poate că nu vei mai avea niciodată. Deci pentru Alea această veste a fost un alt șoc. A căzut chiar în depresie, iar sănătatea ei s-a recuperat destul de greu. Artur, ceea ce își amintea acum cu amărăciune, nu a considerat deloc important acest eveniment și a reacționat cu indiferență. Probabil, așa cum gândea acum Alea, acesta a fost primul semnal pentru ea că va fi foarte greu să se sprijine pe umărul ferm al soțului, în cazul în care se va întâmpla ceva în viață. Apoi, când a început să se familiarizeze cu subtilitățile noului său domeniu, a evaluat destul de sceptic abilitățile ei. Fără experiență în gestionarea unei echipe, fără cunoștințe despre cum și ce trebuie organizat, despre ce trebuie să aibă grijă, a fost foarte greu să se integreze în afacere. Deși, fără îndoială, ar fi putut ajuta, măcar pe partea tehnică, căci era inginer de profesie. Dar unde era el? A încercat de câteva ori să-i explice, să-l întrebe ce ar putea face pentru a îmbunătăți alimentarea cu electricitate. Și pentru alte probleme. A văzut doar indiferență și lipsă de dorință de a se implica. În general, a fost o povară de probleme care a căzut pe umerii fragili ai tinerei femei. Fără nicio experiență în afaceri, a trebuit să se descurce singură. Totuși, a reușit. Și, folosind în mod rațional profitul obținut, a reușit să introducă câteva inovații utile în activitatea cafenelei. Deși a costat destul de mult, a adus cu siguranță beneficii afacerii. Rezultatul acestor neînțelegeri inițiale a fost recentul lor divorț. Iar motivul a fost infidelitatea lui Artur, despre care Alea a aflat complet întâmplător. Confruntat cu dovezi incontestabile de la amanta sa, soțul a declarat imediat: a fost și este, poți să depui plângere la tribunal. Acum ea umblă cu statutul de femeie divorțată. Când soțul a depus plângere la tribunal pentru împărțirea bunurilor, mai precis a cafenelei, Alea a fost extrem de surprinsă. Ce pretenții ar putea avea Artur asupra acestei cafenele, dacă aceasta i-a revenit ei ca fiica părinților decedați? În nicio lege nu există cele mai mici motive pentru a împărți astfel de bunuri între soți. Deși după căsătorie, au trăit separat până la moartea părinților, chiar și într-un apartament închiriat, relațiile cu soacra s-au stabilit mai degrabă neutre decât prietenoase. Antonina Ivanovna nu a încercat să o învețe sau să o îndrume pe nora ei când venea în vizită, dar nici nu a arătat un interes deosebit pentru viața lor, grijile lor. Totuși, așa cum a observat atunci Alea, Antonina Ivanovna nu l-a răsfățat prea mult pe fiul ei, comunicându-i destul de rece. Prin urmare, nu se aștepta la nimic bun din partea Antoninei Ivanovna în sala de judecată. Probabil, s-a gândit, a găsit și alte argumente împotriva ei, în favoarea fiului, și a fost foarte surprinsă că judecătorul a amânat pronunțarea deciziei. Ce anume a scris soacra în notă, care a schimbat radical decizia aproape finalizată? Au auzit că ședința tribunalului s-a încheiat, toți cei prezenți s-au îndreptat spre ieșire. Artur era furios și i-a aruncat fostei soții: nu te bucura, este doar o neînțelegere. În curând va trebui să-mi plătești o sumă considerabilă, așa că pregătește-te. Alea nu s-a lăsat mai prejos. Te chem la conștiință. Cât văd, este inutil, având în vedere că, în timpul vieții noastre împreună, ai avut o amantă. Și nici nu te-ai străduit să investești în cafenea. Se pare că viața te-a împins și nu ai cu ce să-ți duci amanta prin restaurante. Așa că să se obișnuiască să trăiască mai modest. Ninele s-a uitat la ea cu dispreț, dar a tăcut. Înțelegea foarte bine că Alea avea dreptate. Alea a cumpărat o ceașcă de cafea tare, s-a așezat la volan. Se simțea atât de rău, căci cu puțin timp în urmă se considera o femeie fericită și căsătorită. Iar acum totul se prăbușea, ca nisipul printre degete. Și pentru a se liniști puțin, a închis ochii și a început să-și amintească cum a fost cândva fericită. Iată-o, drăguța absolventă a facultății de economie, cu ochii căprui mari și deschiși și o siluetă elegantă, strălucind la balul de absolvire. Rochia albastră din chifon se unduia la fiecare mișcare, descriind formele sexy ale posesoarei. Picioarele ei ușoare și drepte în pantofi cu toc și o floare alb-albastră de orhidee în păr, un detaliu care adăuga delicatețe și ușurință imaginii. Era într-o stare de spirit ridicată, cum altfel. A absolvit universitatea cu note mari. După ceremonia de absolvire și masa festivă, au început dansurile.
Când a început valsul, un băiat necunoscut, înalt și simpatic, s-a apropiat de ea și a invitat-o la dans. Trebuie spus că dansa cu ușurință și naturalețe, de parcă asta ar fi făcut toată viața. Alea s-a simțit brusc jenată, se simțea nesigură, așa că de câteva ori a fost pe punctul de a-i călca pe picioare. El era drăguț și politicos, nu-i lua ochii de la ea. Eu sunt Artur. Iar tu ești Alea, știu asta. Te observ de mult timp. Și îmi placi foarte mult, a început el. Și îmi pare rău că îți spun pe tu. Suntem aproape de aceeași vârstă. Așa e mai comod, mai simplu și mai apropiat. Ești de acord? Și, fără să aștepte un răspuns, a continuat. Ce ochi frumoși ai! Mă înnebunesc pur și simplu. Alea a fost surprinsă de avansul lui. Dar el nu a fost vulgar, ci a făcut-o cu bun simț, corect, și a fost perceput mai degrabă ca o laudă și un interes față de ea. După vals au urmat alte dansuri pe muzică lentă, iar Artur nu s-a despărțit de Alea nici măcar o clipă. A dansat doar cu ea, iar după petrecere s-a oferit să o ducă acasă. Ea locuia foarte aproape. El a luat-o de braț cu încredere, ca un gospodar. Se simțea ca și cum ar fi fost sub hipnoză și nu a protestat. Pe tot parcursul drumului, în timp ce mergeau spre casa Alăci, Artur a fost plin de complimente. Alea, te-am observat de mult, încă de când eram la facultatea de inginerie și construcții. Am terminat acum un an. Universitatea noastră este chiar vis-a-vis de a voastră. Și astăzi am venit la balul vostru de absolvire doar pentru tine. Apropo, te-am observat când veneai cu fetele la noi la cantină să mănânci. Atunci le-am spus prietenilor că această fată va fi soția mea. Ei au râs, dar tu mi-ai rămas în minte. Dar, după ce am terminat facultatea, m-am dedicat complet muncii, iar acum am decis că este timpul să mă căsătoresc. Imaginea ta nu mi-a ieșit din cap și sper că nu am întârziat. Nu ai întârziat? S-a adresat el Alăci. Ea nu știa ce să-i răspundă. Era un atac prea neașteptat din partea lui. A zâmbit doar. Alea avea un iubit, o dragoste din vremea școlii. Se întâlneau, își mărturiseau dragostea, iar lucrurile mergeau spre căsătorie. Dar, dintr-o dată, familia lui și el, desigur, s-au mutat în Norvegia. El a invitat-o și pe ea să vină, dar despre asta nu putea fi vorba. Alea nu avea de gând să părăsească orașul natal, cu atât mai puțin să-și lase părinții și universitatea. Iar dragostea la distanță s-a stins repede. Deși Alea își amintea de el adesea, lipsa de perspective a relației a pus capăt totul. Artur i-a plăcut cu siguranță, de la el emana o aură plăcută. A început să plouă ușor, iar Artur, scoțându-și sacoul, l-a pus pe umerii Alăci, spunând: "Vino aici, draga mea, te voi încălzi și te voi proteja." Și s-a uitat la ea cu ochi îndrăgostiți. De la acest privire, în interiorul Alăci totul părea să se răstoarne. Îi plăcea grija lui. El se uda sub ploaie, iar din acest motiv, ea s-a simțit puțin jenată. Și-a propus să meargă împreună, adăpostindu-se sub sacou. Artur, imediat, îmbrățișând-o cu o mână în jurul taliei, s-a apropiat de ea și a sărutat-o. A fost atât de îndrăzneț și atât de dulce, încât capul i s-a învârtit, iar puterea de a se împotrivi a dispărut. Și Alea nu s-a retras, ci s-a apropiat de el, a sprijinit capul pe pieptul lui. El îi mângâia părul. Alea, părul tău miroase minunat, a prospețime și scorțișoară. Ești specială. Mă simt foarte bine cu tine. Nu vreau să ne despărțim. Au stat mult timp la intrarea în blocul ei, ignorând ploaia. Le era cald de dragostea care îi cuprinsese. A doua zi dimineața, Artur a venit la Alea cu un buchet de delicate flori albastre de nu mă uita. Aceste flori sunt simbolul dragostei și devotamentului meu pentru tine. Aceste flori emanau un parfum dulce și bogat, floral și de miere. Ești la fel de dulce și delicată ca această floare. Și-a povestit legenda cum un cavaler a cules un buchet de flori pentru iubita sa, dar a căzut în apă și a fost imediat înecat din cauza greutății armurii sale. Dar înainte a aruncat rapid florile iubitei sale și a strigat: "Nu mă uita! Vreau să te amintesc mereu de mine, iar eu mă gândesc constant la tine și te iubesc." Alea a fost încântată. Se pare că el era un băiat foarte romantic. Ce minunat! Așa emoționant nu i-a mai mărturisit nimeni sentimentele. L-a îmbrățișat pe Artur, i-a mulțumit și toată ziua s-a simțit sub influența intoxicantă a dragostei pentru el. Seara, Artur a invitat-o pe Alea la un restaurant, unde au băut vin, au ascultat muzică plăcută, au dansat, iar după câteva săptămâni, el i-a propus să se căsătorească. Și Alea a acceptat. Deși romanul lor a durat doar 2 săptămâni,
Ea s-a îndrăgostit până peste cap de un mire care era atrăgător, deschis și generos cu cuvintele și cadourile. Mama și tatăl Alăci l-au considerat de asemenea o pereche demnă pentru fiica lor. Artur s-a comportat foarte politicos în vizite, făcându-i mamei complimente, cumpărând suveniruri. După o lună, la cafeneaua Rusalka, care aparținea părinților Alăci, au avut loc nunta. Nu se putea lua ochii de la mireasă, pur și simplu o păpușă, admirată de invitați, toată ca mama ei, o statuetă. Alea strălucea de fericire, iar Artur era plin de mândrie pentru soția sa, iar întreaga sa apariție părea să spună: uitați-vă toți, ce soție frumoasă am! Și mulți îi invidiau, invitații strigau din când în când amărăciune. Artur răspundea glumeț: dar nouă ne este dulce și o săruta cu dragoste pe Alea, sărbătoarea a fost veselă, caldă și sufletească. Tinerii căsătoriți s-au mutat într-un apartament separat, pe care l-au închiriat singuri, cu banii oferiți de invitați. Alea s-a angajat ca economist la o întreprindere, iar Artur ca inginer. Soțul se întorcea de la muncă acasă ca pe aripi, neavând ochi decât pentru soția sa. Când avea ocazia, gătea, când Alea întârziase la muncă, organiza seri romantice cu lumânări. Repetat spunea cât de mult o iubește, îi aducea flori cu orice ocazie. În general, trăiau suflet lângă suflet. Se părea că așa va fi pentru totdeauna. Fetele invidiau Alea, o ducea și o aducea cu mașina de la muncă, o săruta, îi îndepărta praful. Dar, cum se spune, nu există bucurie fără tristețe. Iar durerea a venit neașteptat. Revenind din vacanță, părinții Alăci au avut un accident și au murit. Pentru Alea, aceasta a fost o șoc. A plâns zi și noapte, nu a putut să se adune mult timp, a fost foarte greu. Mama ei a spus întotdeauna că cel mai scump lucru din viața ei este fiica. Legătura Alăci cu părinții a fost foarte puternică. Rămânând fără ei în această lume, s-a pierdut complet. Deși avea un soț, pe care îl iubea foarte mult, dorul după părinți o sfâșia. Din cauza acestor suferințe și emoții, Alea, care era deja însărcinată, a avut un avort spontan. Alea a început să cadă în depresie. Moartea părinților și avortul, munca la cafenea, pe care acum trebuia să o asigure singură, au dus-o în disperare. Aici a sperat că soțul va fi sprijinul și suportul ei. Dar el a reacționat destul de rece la toate aceste evenimente. Mai mult, cu timpul, Alea a început să observe că nu-i mai sunt interesante discuțiile cu ea, îngrijorările ei cu privire la cum să se integreze mai repede în rolul de proprietară a cafenelei. Iar despre pierderea copilului nu-i plăcea deloc să vorbească. Acum el întârziase tot mai mult la muncă, iar la întrebările Alăci răspundea confuz, pe fugă, spunând: totul, Alea, nu mă provoca, trebuie să mă grăbesc. Și în comunicare devenise mai rece, din ce în ce mai rar se auzea dragă, scumpă. Și când în weekend Alea propunea să meargă împreună la o plimbare, el brusc nu avea timp, iar el era chemat urgent la muncă. Alea simțea intuitiv că cu soțul se întâmplă ceva neplăcut și că este legat, mai degrabă, de faptul că are o relație extraconjugală. Nu voia să creadă asta, așa că a decis să discute cu soțul nu pentru a afla adevărul, ci mai degrabă pentru a se asigura că bănuielile ei sunt neîntemeiate. Dar Artur nu s-a ascuns, ci părea chiar bucuros de această discuție. Soțul a recunoscut că are o femeie iubită. Alea a început să plângă. Respirând adânc, a încercat să se calmeze și, dintr-un motiv oarecare, s-a uitat fix într-un punct. În cele din urmă, avându-se în frâu, femeia a spus cu o voce liniștită: dar eu, Artur, te-ai gândit la mine? Ce s-a întâmplat cu toate jurămintele tale de dragoste? Nu mă mai iubești? Se afla în totală confuzie și stare de șoc. Nu știa ce să facă acum. Să trântească ușa și să plece? Să-l alunge din apartament? Să facă un scandal? Căci noi am trăit suflet lângă suflet, ne-am iubit. Alea simțea că pământul se desprinde de sub picioare, iar tot ceea ce credea, tot ce era important pentru ea, se prăbușește, se destramă, se distruge. Încă câteva săptămâni în urmă, ea nu putea să-și imagineze că îi se va întâmpla asta vreodată. I se părea că le este bine amândurora împreună, aveau o relație bună, erau oameni apropiați și dragi. Artur s-a scuzat. Ai dreptate, te-am iubit nebunește, ai fost prințesa mea din poveste. Dar știi, anii trec. Și povestea s-a terminat. Acum există doar banalitate și zile gri. Dar eu vreau din nou acea poveste ușoară și frumoasă, iar ninele mie o oferă. Dar nu te mai iubesc, înțelege. Au divorțat repede. Alea suferea, se chinuia, viața era ca în iad. Dar nu spunea nimănui nimic, accepta totul cu smerenie. Apoi a realizat:
trebuie să elibereze situația. Greu, dar trebuie. Rugăciunea o ajută. Și într-un moment, Alea a înțeles că nu mai simte durerea. Ceea ce îi se părea dragoste era o înșelăciune. A realizat că dragostea ei era ochelar roz și s-a jurat că nu va mai deschide inima și brațele pentru nimeni. Iar acel pasaj murdar cu judecata și împărțirea cafenelei i-a șocat-o complet. S-a întărit și mai mult în gândul că bărbaților nu trebuie să le acorzi încredere. Te înșală, te trădează, te calomniază. Din amintiri, Alea a fost scoasă de un apel telefonic pentru muncă. S-a trezit. Cafeaua se răcise de mult. Era timpul să plece și să continue să trăiască. Dar Artur și Ninele, ajungând-o pe mamă, au început să ceară serios să le dezvăluie acum secretul notei pentru judecător. Înțelegi, mamă, s-a enervat Artur. Cum ai stricat totul cu asta? Judecătorul era deja pregătit să ia o decizie în favoarea mea, iar tu ai apărut neinvitată. Recunoaște că ai scris asta? Antonina Ivanovna, oprindu-se, a suspinat și, tăcând, a răspuns. Nu cred că te-ar interesa să știi, Artur. Și nu striga la mine. Nu voi tolera o astfel de atitudine. Strigă la amanta ta. Ei bine, știi, s-a supărat el. Nu sunt mic, mă voi descurca singur, e interesant sau nu? Ce fel de secrete sunt acestea, despre care fiul tău nu ar trebui să știe? Nu îți voi explica și nu insista, a răspuns mama hotărât. Și vreau să-ți spun că ai început o afacere inutilă, nedreaptă. Dacă ați divorțat, despre care, de altfel, îmi pare rău, nu te băga în treburile alăci, ocupă-te mai bine de ale tale. Și a privit expresiv spre amanta care stătea lângă ea. Aceasta a reacționat imediat, înțelegând la ce aluzie face mama lui Artur. Între noi fie vorba, Antonina Ivanovna, a aruncat ea provocator, te comporti cu fiul tău ca și cum ar fi un străin. În loc să ajuți, mai pui și bețe în roate. Probabil că aceste cuvinte au servit ca un declanșator pentru discuția ulterioară. Neputând să se abțină, Antonina Ivanovna a răspuns cu indignare. De fapt, Ninele, nu te băga în treburile noastre cu Artur. Fiecare greier știe unde să cânte. Și ai stricat o familie bună. Crezi că veți putea să vă sărutați mult timp? Acum și Artur s-a înfuriat. Ninele nu este deloc o străină, iar tu te comporti cu mine într-adevăr ca și cum aș fi o străină. Dar tu ești pentru mine străină, a răspuns mama, respirând greu din cauza furiei reprimate. Am suportat mult timp ieșirile tale, dar și răbdarea mea are o limită. Așa că ascultă, despre ce este vorba. Din copilărie, Antonina nu a avut o prietenă mai bună decât Sveta. Își împărtășeau toate secretele, erau nedespărțite. Au crescut împreună și au învățat la aceeași școală. Antonina s-a căsătorit prima, dar căsătoria s-a destrămat repede, iar ei nu au avut copii. Dar Sveta s-a îndrăgostit de un băiat vesel, Petia, atât de tare, încât, fără să aștepte nunta, era deja însărcinată. Dar, din păcate, cum se spune, muzica nu a durat mult. Petia, aflând vestea șocantă pentru el, a dispărut din viața fetiței naive, ca luna la răsărit. Când a venit vremea să nască, s-a dovedit că înainte de asta s-a răcit foarte tare, a prins pneumonie bilaterală și s-a slăbit foarte mult. Antonina mergea în fiecare zi să-și viziteze prietena, iar înainte de naștere, când Sveta era deja pregătită să fie mutată din salon, aceasta a cerut. Antonina, dragă, te rog, dacă mor, nu-l abandona pe copilul meu. Du-le în lume. Promiți? Desigur, ea i-a promis, gândindu-se că se va descurca, că medicii vor salva atât mama, cât și copilul. Din păcate, doar băiețelul născut a supraviețuit, sănătos. Pe acesta l-a luat Antonina să-l crească. L-a crescut, l-a învățat, a făcut totul ca să nu știe de grisi. A obținut o educație normală. Dar încă din copilărie a observat că Artur are un caracter, ca și tatăl său Petia, îi place să facă năzbâtii, să mintă, iar când a crescut, a devenit un băiat promiscu. De aceea a fost rezervată în ceea ce o privește pe Alea. A văzut că dragostea lui Artur pentru ea nu era adevărată, masculină, fidelă. Toate acestea Antonina Ivanovna i le-a spus acum lui Artur. Deci tu știai și despre mama mea adevărată, și despre tată, și ai tăcut tot timpul? A întrebat Artur cu o voce distrusă. Se simțea jignit și trădat. Totul în mintea lui s-a amestecat. Nu mai știa acum ce să facă. Fără să-i răspundă nimic, Antonina Ivanovna s-a întors și a plecat acasă. Cu evenimentele tulburătoare prin care a trecut, Alea nu a putut dormi mult timp. Se răscolea și-și amintea diferite episoade din instanță, conversația cu fostul soacră, îndoielile sale. Iar dimineața a avut un vis ciudat.
Un fel de mlaștină, un abis vâscos, care o trăgea tot mai adânc, încercările de a striga. S-a trezit cu inima bătând nebunește, a stat mult timp întinsă, revenind în sine. Din păcate, visul s-a dovedit, cum se spune, a fi la fix. A meritat să ajungă la cafenea, că imediat a apărut o problemă. Cu câteva săptămâni în urmă, una dintre chelnerițe a demisionat, s-a căsătorit și a plecat în alt oraș. Cu un personal redus, a fost greu să deservim vizitatorii, fetele nu reușeau, trebuia să căutăm înlocuitori. Și atunci, din întâmplare, a apărut Lina, avea deja experiență, așa că Alea a angajat-o imediat ca chelneriță. A menționat întreagă despre asta fostului soț, la care el a hârșit neinteresat. A acceptat, adică, bine. Unde putea ști soția că Artur pregătea deja terenul pentru divorț și o eventuală afacere cu împărțirea cafenelei. Era un băiat destul de iubăreț, iar Ninele nu era singura sa iubită. Ca atare, el a convins-o pe prietena sa să ajute la destabilizarea disciplinei în colectivul cafenelei. De aceea, cu această nouă angajată, totul a mers foarte prost. Din primele zile, zvonurile au început să ajungă la Alea că Lina era nemulțumită de regulile din cafenea. Se plângea că aici este multă muncă, iar salariul este mic. Atunci Alea a discutat cu ea, părea că totul s-a rezolvat. De asemenea, chelnerița a negat că ar fi nemulțumită de ceva. Apropo, cui, dacă nu Alăci, ca economist de profesie, îi era clar că le plătește fetelor suficient. În alte localuri similare, chelnerițele câștigă chiar mai puțin. Bacșurile fetelor sunt destul de bune. Toate rămân până la ultimul ban. De obicei, dimineața în cafenea nu sunt aproape vizitatori, fluxul principal sosind mai aproape de seară. Așadar, la muncă până la prânz, de regulă, vin doar câțiva oameni. Astăzi, ceea ce a surprins-o foarte mult pe Alea, în sală, la mese, stăteau toate fetele, discutând despre ceva, iar Lina dădea tonul conversației, ca și cum ar convinge pe celelalte. De îndată ce l-au văzut pe proprietar, au tăcut imediat, răspunzând la salut. Între timp, Lina s-a adresat imediat Alăci. Vrem să discutăm serios cu tine. Este vorba că trebuie să rezolvăm cumva problema plății muncii noastre și să o facem chiar acum. Ne alergăm ca nebunele după vizitatori. Mereu este plin, suntem obosite, iar tu ne plătești câteva mărunțișuri. Cum să trăiești acum cu astfel de bani? Totul devine mai scump, iar salariul tău stagnează. Așa este, fetele, așa spun eu, s-a adresat ea pentru sprijin celorlalte. Fetele au început să murmure, au început și ele să se plângă. Alea a încercat să calmeze spiritele, promițând că puțin mai târziu va aduna pe toată lumea, și cu cifrele în mână le va explica totul și le va pune totul pe masă. Dar acum, cerându-și scuze, s-a plâns că are o situație complicată, pur și simplu nu are timp pentru astfel de calcule. Dar Lina parcă s-a dezlănțuit. Dacă nu ne vrei să ne asculți și să ne înțelegi, atunci noi nu vom lucra astăzi. Vom organiza o grevă italiană. Nu vom deservi vizitatorii, dar nici nu ne vom împrăștia acasă. Așa că să vedem cine pe cine. Fetele au aprobat, susținând-o pe inițiatoare. Este un lucru cunoscut. O scânteie bine plasată și abil întreținută într-o mulțime pregătită pentru asta se transformă întotdeauna în flacără. Iar problema unei plăți corecte întotdeauna agită lucrătorul angajat, cui nu-i place să primească mai mult pentru munca sa? Și dacă această cerință este corectă sau nu, este o întrebare secundară. Nu interesează mulțimea. Alea, înțelegând că astăzi pur și simplu nu este pregătită pentru astfel de discuții, a agățat pe ușa cafenelei un semn închis și a spus hotărât: Ei bine, nu vreți să lucrați, atunci toți acasă. Am fost împreună mulți ani, o echipă, și îmi pare rău că o oaie obraznică care a venit la noi a reușit să ne destabilizeze și să ne certe. Gândiți-vă bine, fete, merită ea asta? Aveți 3 zile. Dacă nu vă răzgândiți, vă voi da afară pe toți. Așa că, îngrijorată de durerea de cap, a decis să se plimbe de-a lungul râului, să respire aer proaspăt, să se liniștească și să se gândească la cum să procedeze mai departe. Mergea, gândindu-se la ale sale, când deodată a observat ce se întâmplă în apropiere, unde stuful se apropie de mal. 2 bărbați îmbrăcați decent trăgeau cu forța un sac mare și greu spre râu. Observase anterior cum diferiți cetățeni necorespunzători încearcă să arunce gunoiul în stuf. Iată că acum Alea s-a gândit. Au venit din nou. Și recent i-a alungat, i-a făcut de rușine. Din gunoiul din râu apoi vine un miros neplăcut. Cui dintre vizitatorii cafenelei i-ar plăcea o asemenea duhoare? Ce faceți? A strigat Alea, supărată. Înapoi cu gunoiul vostru și plecați, altfel chem poliția. Și,
scoțând telefonul, a fotografiat această companie. Bărbații s-au speriat evident, au murmurat ceva în altă limbă, au lăsat sacul și, alergând spre mașină, au plecat. Ce nenorociți! Se revolta Alea în sinea ei. Au fugit, dar au lăsat gunoiul. Dar nimic, cred că am reușit să le surprind fețele, poate îmi vor fi de folos. Dar ce să fac acum cu acest sac? Trebuie să măcar să văd ce este acolo. Apropiindu-se, a dat cu piciorul în sac și deodată a sărit înapoi speriată. În interior, ceva a scos un sunet, iar sacul s-a mișcat. Ce să fac? S-a gândit Alea frenetic. Poate că înăuntru este o persoană? Pare că acum suspină. Voi încerca să-l împing din nou ușor. Poate răspunde. Împinând din nou sacul cu piciorul, a întrebat: cine ești? Înțelegând că întrebarea este, de fapt, stupidă. Totuși, din sac s-a auzit o voce slabă. Ajutați-mă, mă sufoc aici. Încercând să dezlege sacul, Alea nu a reușit deloc fără sfoara strânsă pe gât. A trebuit să scoată din poșetă o pereche de foarfece de unghii și să taie nodul. Din sac a apărut capul unui bărbat, plin de sânge, cu un bandaj care îi căzuse parțial din gură. Cu greu, Alea a reușit să taie sacul, nodurile de pe picioarele și mâinile bărbatului. Era slab, plin de noroi, așa că Alea s-a murdărit și ea lângă el. Bărbatul a început să își miște buzele uscate. Doamne! Vă mulțumesc! Vreau să mă omoare, nenorociților! Și, cel mai important, nu știu de ce, trăiesc sărăcăcios, ca o șoarece de biserică. Nu am ce oferi. Nu fac rău nimănui. Ascultă, i-a propus ea. Aici, în apropiere, este o cafenea. Hai să mergem acolo. Vei putea să te speli de murdărie, te voi servi cu ceai, iar apoi trebuie să mergem la poliție, să le spunem totul. Ce se întâmplă? În plină zi, oamenii sunt omorâți. Este de necrezut. Mulțumesc! A dat din cap bărbatul cu recunoștință și, ridicându-se cu greu, a mers spre cafenea. Din fericire, nu era foarte departe. După ce l-a servit pe sărman cu ceai, Alea a aflat că se numește Chiril, este artist, locuiește aproape într-o cameră dintr-un barac vechi, pictează tablouri, le vinde și din asta trăiește. L-a dus pe sărman la secția de poliție, unde acesta a povestit totul în detaliu, iar Alea a arătat video de pe telefon. S-a deschis un dosar penal pentru atac și au promis că vor găsi nenorociții. S-a dovedit că la el s-au apropiat doi străini, s-au interesat de pictura lui, i-au oferit bani, au cerut să vândă și alte peisaje. Chiril a spus că tabloul este acasă, iar când au venit cu mașina să-l ia, l-au bătut, l-au legat și i-au pus un sac pe cap. Iar mai departe, Alea a văzut totul. Femeia clătina din cap, plângându-le pe cel rănit. Ce coșmar! Cine s-ar fi gândit că a fi artist este o profesie atât de periculoasă? Ar trebui să-ți găsești un loc de muncă normal, sigur. Chiril a suspinat și el greu. Dar nu mai știu să fac nimic altceva, în afară de a picta. Am încercat și alte profesii, totul este greșit. Iar pentru a reuși în acest domeniu, ai nevoie de un sponsor care să promoveze și să vândă picturile. Și deodată, Alea a întrebat. Poți să-mi faci portretul chiar acum? Fără pregătire. Pentru cât te descurci? Te rog. A răspuns el cu plăcere. Aici, lângă fereastră. Așează-te. Fixând o foaie de hârtie pe tablă, Chiril a luat creioanele în mână, a aruncat câteva priviri rapide la Alea și a început să deseneze cu linii rapide. Au trecut câteva minute și el i-a întins o foaie de album. Pe Alea o privea ea însăși, ca și cum s-ar fi uitat în oglindă. Chiril, ești un adevărat maestru. A observat Alea cu admirație. Sunt sigură că în cafenea se vor găsi comenzi, mai ales dacă nu vei ridica prețurile. I-am propus să lucreze suplimentar, să picteze în cafeneaua mea. Este ceva nou, fresh, cred că vizitatorilor le va plăcea. Și pentru tine va fi un ban cinstit. Chiril s-a bucurat foarte mult. Desigur, sunt gata. Este și pentru mine o experiență și o plăcere. Când încegi? Alea s-a uitat critic la noul angajat și a spus: iată, ia puțin bani, îngrijorează-te de tine, avem un local decent, înțelegi? Așa s-au înțeles. A doua zi, Chiril, spălat, în haine proaspete, chiar dacă nu noi, a început deja să-și îndeplinească obligațiile. După prânz, când vizitatorii din cafenea au crescut, Alea a anunțat că aici se poate comanda portretul de la artist. Se execută în câteva minute. Doritorii au apărut imediat. Toată lumea a fost încântată de munca lui Chiril. Trebuie spus că în seara aceleași zile, când s-a întâmplat incidentul de la râu,
Alea a adunat toate chelnerițele. Până atunci a făcut o prezentare completă a veniturilor cafenelei, cheltuielilor, salariilor și altor lucruri, și a pregătit un tabel comparativ al salariilor din alte cafenele și restaurante din oraș. Când fetele au luat cunoștință cu toate acestea fără nervi și prejudecăți, au fost de acord. Aici nu sunt deloc înșelate. Alina a știut cum să agite spiritele. Văzând că totul nu decurge conform planului ei, nu așa cum dorea, fata, dând din nas și aruncând o privire disprețuitoare asupra tuturor, a spus: sunteți toți niște plebei jalnici. Ce să mai rămân aici cu voi? Și a plecat din cafenea. Iar chelnerițele și-au cerut scuze de la proprietară și au continuat să lucreze. I-au propus Alăci ajutorul de a publica știrea despre artist pe rețelele sociale, astfel încât oamenii să vină mai repede la cafenea. Și a funcționat. Lucrările lui Chiril erau cu adevărat mini-capodopere. Asemănarea portretelor cu originale era uimitoare. Veniturile au crescut, iar artistul era mulțumit de o plată decentă, un bonus și, de asemenea, de masa gratuită din partea localului. Între timp, atât Alea, cât și Artur se pregăteau activ pentru noul proces. Alea a angajat un avocat experimentat, care a înțeles rapid și a pregătit dovezi indiscutabile că cafeneaua este proprietatea exclusivă a Alăci. De asemenea, a cerut să afle ce a dus la atacul asupra lui Chiril. Dar nu puteau străinii să fie atrași de câțiva bănuți ai artistului. Juristul, împreună cu investigatorul, a lucrat excelent. S-a dovedit că tatăl lui Chiril, când băiatul avea încă puțini ani, era un om de afaceri destul de bogat, care a căzut victimă concurenților. Afacerea a luat o întorsătură atât de gravă, încât a fost nevoit să plece în străinătate, lăsând totul în urmă. Băiatul a rămas să trăiască cu mama sa. Omul de afaceri nu i-a luat cu el. Poate că nu a putut, dar mai degrabă nu a vrut. Concurenții au adunat tot bunul tatălui, iar mamei cu băiețelul ei au cumpărat, din milă, o cameră într-un barac. Cum au putut? Femeia a reușit să-și ducă zilele. A fost nevoită să se angajeze la o muncă fizică grea. Chiar a reușit să-și înscrie fiul talentat la o școală de arte la Casa de Cultură. Acolo, el a învățat să deseneze. Portretele lui au fost chiar expuse la expoziții locale, iar despre talentatul tânăr artist s-a scris în ziar. Apoi, mama s-a îmbolnăvit grav și a murit. Așa a fost prima parte clară din viața artistului. Însă motivul răpirii sale au fost alte circumstanțe, legate de mulți bani. Tatăl, fugind în străinătate, a reușit din nou să-și revină, să-și organizeze o afacere profitabilă, având în vedere că banii pe conturile externe erau acolo de mult. Apoi s-a recăsătorit, a avut un fiu. Când viitorul moștenitor a crescut și a obținut o educație, tatăl a început să se îmbolnăvească. Fiul nu s-a îngrijorat prea mult, ba chiar dorea ca tatăl să moară mai repede. Iar el, ca singurul moștenitor, s-a îmbogățit instantaneu și fără efort. Dar, din păcate, când tatăl a plecat în lumea cealaltă, fiul, frecându-și mâinile, s-a dus la notar și a fost aproape să leșine acolo. Se pare că moștenirea de milioane se împărțea nu doar între mama lui și el, ci și între fratele său vitreg. Pentru fiul Lacom, această veste a fost ca un fulger. Deși tatăl decedat, datorită inteligenței și abilităților sale, nu doar că a reușit să înceapă o afacere în străinătate, dar a și dezvoltat-o semnificativ, acumulând astfel milioane pentru moștenitori. Acest lucru nu l-a mulțumit deloc pe fiu. Bine, mama va primi o parte, asta e clar. Dar de ce un oarecare Chiril dintr-o țară complet diferită ar trebui să primească acele milioane? Aceste gânduri îl înfuriau. Nu putea înțelege raționamentul tatălui său în redactarea testamentului. De-a lungul anilor petrecuți în străinătate, tatăl nu i-a spus fiului că pe pământul natal îi rămăsese o primă familie, un fiu pe care îl iubea foarte mult, dar pe care a fost nevoit să-l părăsească. Tatăl, spre deosebire de fiu, se consideră obligat să se îngrijoreze, chiar și acum, plecând în neființă, de soarta soției și fiului său abandonați, de vreme ce nu a putut face asta mai devreme. Când fiul din străinătate a vrut să-și împărtășească indignarea cu mama, aceasta nu l-a înțeles și i-a sugerat să se împace cu voința tatălui. Banii lăsați de el erau suficienți pentru a trăi fără grizi, fără a face nimic. Și, pe lângă bunurile bănești împărțite între toți moștenitorii, tatăl a lăsat afacerea doar mamei și fiului, dar nu lui Chiril, iar fiul a decis că doi sunt întotdeauna mai puțin decât trei, așa că trebuie să facă tot posibilul pentru a-l elimina pe Chiril. Căutările pentru un executor s-au încheiat rapid cu succes, iar cei doi străini care voiau să-l înece pe Chiril au fost angajați de fratele său vitreg. Toate acestea le-a povestit anchetatorul Alăci și lui Chiril. Artistul nu putea să creadă. Niciodată nu am auzit de asta. A fost foarte surprins Chiril. Mama nu i-a spus niciodată,
nici măcar înainte de moarte. Așa că, frate, din cauza lui am fost aproape să plec în lumea cealaltă. Așa că acum, se pare, pot deveni bogat? Asta e o veste. Nici nu-mi vine să cred. Dar pe cei doi i-au găsit? Ce se va întâmpla cu ei? Ancheta a asigurat. Spune-i mulțumesc, Alăci. Ea a filmat totul pe telefon, iar nenorociții s-au făcut de râs, așa că i-am identificat rapid. Acum și lor, și fratelui tău vitreg le amenință o pedeapsă severă. Dar cum vei obține moștenirea care îți revine? Asta nu este în competența mea. Pe drum, Alea l-a felicitat pe Chiril. Ei bine, ai noroc. Vei primi o grămadă de bani, vei putea schimba viața radical. E o șansă uriașă. Asta e surpriza pe care ți-a pregătit-o tatăl tău decedat. Chiril își împărtășea cele mai intime gânduri. Știi care sunt cele mai mari două vise ale mele? Dar te rog, nu râde. Alea asculta, ținându-și respirația. Ce va spune Chiril? Acesta s-a hotărât și a spus: dacă aș avea mulți bani, aș organiza în sfârșit o expoziție caritabilă cu lucrările mele, iar toate veniturile le-aș folosi pentru a ajuta copiii bolnavi. Mă gândesc adesea la asta. Aș deschide un studio de artă pentru a învăța pe copii. Acolo am învățat și eu să desenez. Și, de asemenea, i-aș face o propunere de căsătorie femeii pe care o iubesc. La auzul acestor cuvinte, pe corpul Alăci au apărut fiori. Despre cine vorbește el? Dar a răspuns cu voce tare: este demn de respect. Acum este atât de rar să întâlnești oameni atât de nobili și sinceri ca tine. Și eu, din păcate, visez să devin mamă, dar se pare că nu mi-e sortit. De asemenea, în fiecare lună, transfer o sumă fixă din venituri la un adăpost pentru copiii orfani. Îmi pare foarte rău de ei. Vreau ca viața lor să devină măcar puțin mai ușoară. Mulți nu mă înțeleg, dar cu tine suntem atât de asemănători în gânduri și judecăți. E atât de plăcut. Până atunci, relația dintre Chiril și Alea devenise mai mult decât prietenoasă. Ei îi plăcea acest bărbat. Era un om citit, tacticos, care nu încerca niciodată să fie nepoliticos cu nimeni. Și se uita la ea, ca la o femeie, cu interes. Se străduia să-i facă mici atenții, să ajute cu tot ce putea. Nu mai părea un vagabond. Ochișorii lui calzi și strălucitori atrăgeau pur și simplu. Artistul cerea adesea Alăci să pozeze, să devină muza lucrărilor sale. Era foarte plăcut pentru ea. În timp ce el desena, privirea lui părea să o ardă din interior. Chiril, în secret, se îndrăgostise de mult de Alea. O considera un înger. O visa adesea noaptea cu părul lung desfăcut, dansând desculță sub ploaie și râzând cu glas tare. Și de fiecare dată se trezea cu inima bătând nebunește în piept și voia să strige în toată lumea: te iubesc. Dar îi era frică să-i mărturisească Alăci sentimentele sale, îi era foarte frică să fie respins. Ce ar putea să-i ofere iubitei sale, în afară de inima lui? Ea era proprietara unui cafe, iar el un simplu artist romantic. Au trecut 2 săptămâni de la ziua în care judecătorul Victor Nicolaevici a anunțat decizia de a amâna ședința în cazul lui Artur. Motivul a fost o notă transmisă de Antonina Ivanovna. Când veți pronunța verdictul, vă rog să luați în considerare că tatăl reclamantului, în cazul pe care îl examinați, este fratele dumneavoastră de sânge, Petru, se spunea în text. Citind-o, judecătorul a decis să amâne examinarea cazului cu 2 săptămâni. Această veste a fost foarte neașteptată, mai ales că îl afecta personal. În ziua următoare ședinței, Victor Nicolaevici, aflând adresa Antoninei, a venit la ea acasă. A întrebat direct: este adevărat că fiul dumneavoastră, Artur, este nepotul meu? Cum este posibil așa ceva? Dacă ați știut mereu, de ce ați ales să spuneți abia acum? Antonina a suspinat adânc și a povestit toate circumstanțele legate de nașterea lui Artur. Deși l-am crescut de la bebeluș, am investit toată sufletul meu, m-am străduit, a declarat cu amărăciune Antonina Ivanovna, dar vă spun sincer, nu a crescut un fiu, ci un adevărat neghiob. Este o persoană, din păcate, lipsită de caracter, un cuceritor și încă și un mare invidios. Când l-a adus pe Alea acasă să o cunoască, am suspinat. Am crezut că acum fiul se va așeza la minte, se va îndrepta. Noră bună am avut, decentă. Se dădea peste cap la muncă, se zbătea ca o veveriță în roată. La cafe de dimineața până seara, și asta în condițiile în care era încă atât de tânără. Iar fiul, în loc să o ajute, umbla după amante. Așa că s-a ales cu asta, soția a aflat totul. Așa s-au despărțit. Nu are niciun drept asupra cafeului Alăci. Iar el, după cum vedeți,
își urmărește propriile interese, folosind orice mijloace, inclusiv căi nelegitime. Scuzați-mă pentru sinceritate, Victor Nicolaevici. Fratele dumneavoastră a ales o cale greșită în viață. Probabil că și Artur a călcat pe aceeași cale. Nu am nevoie de nimic de la dumneavoastră. Am vrut doar să o ajut pe Alea. De ce să ne supărăm? A suspinat judecătorul. Și eu m-am chinuit cu el în viață. De câte ori a trebuit să-l scot din tot felul de povești necurate? Nu veți crede. Și nici nu bănuiam că are un copil. De ce vorbiți despre Petru la trecut? A întrebat curioasă Antonina. Pentru că a murit acum 3 ani. S-a angajat în Nord, a alergat după mulți bani, iar acolo, din cauza alcoolului, a înghețat. Asta e povestea. Au tăcut. Victor Nicolaevici se pregătea să plece, dar atunci Antonina, realizând că nu i-a oferit interlocutorului nici măcar o ceașcă de ceai, l-a așezat aproape cu forța la masă. În plus, în frigider se aflau cele mai delicioase cotlete cu cartofi. Antonina a pus o sticlă de vin, propunând să-l pomenească pe defunct. Până la urmă, pentru amândoi era o persoană cunoscută. La masă au început să converseze. Judecătorul era văduv de câțiva ani, soția sa murise din cauza unei boli. Iar Antonina Ivanovna, în ciuda anilor, încă mai păstra frumusețea de odinioară. Cei doi oameni, amândoi în vârstă, în scurtul lor dialog, au simțit totuși că nu le este indiferent unul altuia. Victor Nicolaevici, despărțindu-se, a cerut numărul de telefon al Antoninei. Apoi, într-o zi, a sunat-o și i-a propus să sărbătorească împreună ziua lui de naștere. A invitat-o la restaurant. Antonina nu s-a făcut că nu-i place, acest bărbat îi era simpatic. Așa că, după câteva întâlniri, fie pentru un motiv, fie pentru altul, judecătorul i-a propus direct să locuiască împreună, iar ea a acceptat. Era plăcut să se ocupe de treburile casnice, știind că această muncă nu era pentru ea, o femeie singură care trăise așa ani de zile, ci pentru bărbatul ei. Iar Victor Nicolaevici venea cu mare plăcere acasă la prânz, lăuda bunătățile, ceea ce o bucura pe gospodină. Seara, acum avea cu cine să vorbească despre toate și să împărtășească știri. Iar procesul intentat de Artur a fost pierdut cu zgomot. Aici au jucat un rol important dovenile adunate de avocatul Alea, apărarea reclamantului nu avea niciun argument solid împotriva lor. Și, oricât de mult a încercat Artur să convingă instanța că a investit banii săi în extinderea și îmbunătățirea activității cafeului, nu a reușit să prezinte documente care să nu ridice îndoieli. Înțelegând că a pierdut procesul, și-a dat complet bătaie de cap. Nu mai avea chef de nimic, mergea la muncă mai mult din inerție, făcându-și datoria cu greu. Și pe frontul iubirii s-a întâmplat un mare scandal. Ninel a descoperit că nu era singura în viața iubitorului ei, a făcut un scandal și a întrerupt orice relație. Dacă, aflând de la Antonina Igorevna că judecătorul Victor Nicolaevici este unchiul său, Artur a fost inițial încântat de ideea de a se întâlni cu un rudă neașteptată, după decizia judecătorului în cazul său, s-a răcit brusc față de propria sa inițiativă. Nu-i plăcea deloc să asculte, la întâlnire, părerea neplăcută despre sine, ca despre o persoană mincinoasă și invidioasă. Și că o astfel de discuție va avea loc, Artur nu avea nicio îndoială. Viața părea acum lipsită de gust și fără perspective. Așa, o existență fără scop. Regreta că și-a distrus cu propriile mâini familia, care era destul de fericită, și că a îndepărtat de la sine o femeie frumoasă, care îi fusese devotată și pe care o dorea atât de mult. Da, regreta. Dar tot căuta justificări pentru faptele sale. Căuta vinovați pentru tot. Oamenii au tendința de a transfera povara responsabilității pentru faptele lor asupra altora. Așa e mai ușor de trăit, fără îndoială. Dar moralmente, nu. Alea, rămânând singură, se întreba de ce nu are noroc în viața de familie. Totul era la îndemână și nu părea a fi o persoană proastă. Adevărul este că nu trebuie să te naști frumoasă, ci fericită. Din exterior, totul părea perfect, dar în interior Alea trăia cu o oboseală nesfârșită și cu o dorință crescândă de a se ascunde undeva de tot și de toți. Pentru a face mai ușor de suportat singurătatea, și-a luat o pisică, Sonca. Dar cu apariția lui Kiril în cafe, a început să înțeleagă că fiecare întâlnire cu el, fiecare conversație fugace îi aducea imediat o stare de bine. Kiril, ca artist, având un gust estetic, îi plăcea să observe oamenii și o vedea pe Alea ca pe o femeie strălucitoare, interesantă, puternică și curajoasă. Treptat, prietenia dintre Kiril și Alea s-a transformat în relații delicate și tandre. Artistul a pierdut liniștea, iar într-o zi i-a spus: Alea, nu mai pot să țin totul în mine. Nu observi cât de mult te iubesc. Mă uit la tine și simt ceva ce nu am mai simțit niciodată.
O iau razna de dorința de a te îmbrățișa și de a te săruta. Chiar dacă îmi vei spune nu, tot voi risca și voi ține minte acest sărut. A tras-o brusc pe Alea la el și a sărutat-o cu atâta pasiune, temându-se că ea îl va respinge, că îi va da o palmă, că se va supăra. Dar femeia tremura ca o frunză de plop și a răspuns sărutului său. În capul ei totul s-a făcut neclar și a fost atât de dulce, atât de bine. A ieșit de la sine. Alea s-a îndrăgostit și ea de Chiril, de zâmbetul său și de ochii lui buni, care se uitau la ea atât de pătrunzător, încât îi dădeau fiori pe piele. Toate prejudecățile ei că toți bărbații sunt nenorociți au dispărut. Îi dorea să petreacă fiecare minut cu iubitul ei și să fie ce va fi. Chiril îi plăcea. Era interesant să vorbească cu el despre orice. Discutau despre sărbătorile viitoare și cadouri, despre vreme și știri din lume. Le era bine împreună. Nu cumva suntem făcuți unul pentru altul? Este o adevărată minune, fără îndoială, se gândea Alea și curând Chiril i-a propus Alăci să devină soția lui, iar el s-a mutat să locuiască în casa ei. Primul lucru pe care l-au făcut a fost să amenajeze camera copilului. Cei doi își doreau foarte mult copii. Chiril o încuraja pe soția sa și credea că totul va fi bine. Alea, după avort, a urmat un tratament necesar, a luat un curs de vitamine pentru a-și restabili imunitatea. Așteptau cu nerăbdare venirea unui micuț. Și a venit momentul când Alea l-a bucurat pe soț. Am fost astăzi la doctor. Și vom avea un copil. Vocea Alăci suna de fericire și entuziasm, care îl copăleșea. Sunt atât de fericit. Nu îți poți imagina cât de fericit sunt. Chiril a ridicat-o în brațe și a început să o învârtă. Și eu sunt nebunește de fericit. Când au adus fiul acasă și au desfăcut micul pachet, Chiril a lăcrimat. Îl înduioșea bebelușul care căsca cu obrașii, care ciocnea și își sugea pumnii. Chiril a atins cu degetul buzele copilului, iar acesta le-a întins amuzant. A mângâiat obrașii. El șoptea. Bună, băiețelul meu, dragul meu, ce frumos ești! Tata te va iubi și te va proteja. Ești comoara noastră atât de dorită. Tata Grijuliu a cumpărat tot ce era necesar pentru fiu, un cărucior frumos și confortabil, un pătuț, o masă de schimbat, a decorat întreaga camera a copilului cu desene încântătoare cu animale. Fiul a fost numit Bogdan. L-am cerut de la Dumnezeu și ne-a dat. După nașterea fiului, cuplul a decis să se căsătorească, pentru ca căsătoria lor să fie binecuvântată în ceruri. Alea s-a dedicat cu bucurie maternității și amenajării cuibului lor. Chiril a primit moștenirea de la tată. Ei au început să se gândească împreună cu Alea cum să gestioneze banii într-un mod inteligent și rațional. Au decis să îmbunătățească designul cafenelei lor și să o extindă ca suprafață, deoarece aceasta devenise foarte populară în oraș și nu mai putea găzdui doritorii de a se relaxa acolo, mai ales în weekenduri. De asemenea, Chiril a deschis un studio de artă pentru copii, unde el însuși picta tablouri, vânzându-le, și învăța deja copiii. În plus, el și soția s-au donat o sumă uriașă unui fond de ajutor pentru copiii bolnavi, ajutând la realizarea unei operații pentru o fetiță grav bolnavă, acoperind toate cheltuielile. Părinții copilului au fost extrem de recunoscători acestei familii miloase și generoase, care le-a salvat viața. Chiril a decis, de asemenea, că este timpul să conducă el însuși mașina. Nu poți să te plimbi pe jos prin oraș. Așa că a urmat un curs de școală de șoferi și a trecut cu succes examenele pentru permis. Prima experiență a acumulat-o la volanul mașinii soției sale, iar apoi și-a cumpărat o mașină străină. De ziua de naștere a fiului, Chiril i-a dăruit soției un pandantiv frumos din aur cu gravura numelui, datei și orei nașterii fiului. Iar pe peretele cafenelei a pictat un mural. Pictura a ieșit vibrantă, frumoasă, pe ea fiind reprezentat portretul soției cu inscripția de sub el. Sunt îndrăgostit de tine, Alea, și vreau ca toată lumea să se bucure de frumusețea ta. Vei trăi în picturile mele pentru totdeauna. Trecătorii și vizitatorii cafenelei admirau pictura monumentală, făcând adesea fotografii de amintire. Chiril a început să fie invitat să picteze decorațiuni pentru teatrul de copii, pentru muzeul de istorie locală. A devenit popular și a fost literalmente căutat. Au fost multe oferte pentru decorarea clădirilor publice, deoarece muralele sunt la modă acum. La maternitate, de exemplu, unde s-a născut băiețelul lor, Chiril a pictat o berză care aducea un copil în cioc. Această activitate îi plăcea. Jurnaliștii de la ziarul local au luat un interviu artistului talentat. Chiril a răspuns la întrebări cu sinceritate. Dar proiectul principal al vieții mele este familia, a împărtășit el cu bucurie. În curând plănuiesc să realizez un alt proiect creativ, să dedic fiului o serie de picturi.
În lucrările mele voi transmite acea stare caldă și veselă pe care ne o oferă el în fiecare zi. Băiețelul nostru este ca un soare, așa că avem vara acasă tot anul. De asemenea, cu copiii din studio vom picta orașul nostru natal, frumusețea lui. Să se implice copiii în creație, să se dezvolte și să-i facă pe ceilalți să se gândească la cât de frumos este locul în care trăim. Jurnalista a întrebat: de unde luați idei, inspirație? Bărbatul a spus cu mândrie: muza mea, păzitoarea mea și cea mai iubită femeie, iată inspirația mea. Mă închin în fața ei și este o mare fericire că este lângă mine. Această notă i-a căzut în ochi lui Artur, care a citit-o de 3 ori. S-a enervat, a rupt ziarul în bucăți. Deci, Alea este fericită fără el? Totul este minunat în viața ei. Și el cu ce a rămas? Singurătate și o muncă plictisitoare, nopți în fum cu femei ocazionale. Cu mama nu a găsit puterea să se împace, să-i ceară iertare, aproape nu au comunicat, iar în suflet avea o gaură neagră și goliciune. Chiril și Alea au sărbătorit ziua de naștere a lui Cristian în cafenea, într-un cerc restrâns, doar cei mai apropiați. Alea a venit cu o zi înainte la fosta soacră și la Victor Nicolaevici și i-a invitat personal la sărbătoare, spunând: știu să țin minte binele. Vă mulțumesc enorm că ați ajutat atunci să salvăm cafeneaua. Este creația mea. Dar nu aceasta este cea mai importantă. Așa s-a întâmplat că nici eu, nici soțul nu mai avem părinți în viață și ne-ar plăcea atât de mult ca Bogdan să aibă bunici iubitorii. Așa că vă invităm la ziua lui Cristian și, în general, ne-ar face plăcere să vă vedem mereu la noi acasă. Antonina Ivanovna s-a bucurat atât de mult, probabil că a îmbrățișat-o pe Alea pentru prima dată și a lăcrimat. Îți mulțumesc, draga mea. Voi fi fericită să mă ocup de nepoțel. Mi-e atât de dor de asta. Vom veni neapărat. Chiar dacă cu Artur nu a mers, nu-i nimic. Ești demnă de fericire. Văd cum îți strălucesc ochii și mă bucur foarte mult pentru tine. În timp ce tinerii se distrau, Victor Nicolaevici și Antonina îl legănau în cărucior pe micuț, plimbându-se pe malul râului, admirându-le și parcă întinerind ei înșiși, observând copilul și îmbrățișându-le.